De unde vii? De pe lună, de la lucru. Unde vii tu așa vesel de la lucru? Nu ești transpirat deloc, ești curat pe mâini și bine dispus. Tu numai de la lucru nu vii. Femeie, vin de la fabrică. Ai fost la femeie, ai? Deci cu tine nici cum nu-i bine. Când eram meșter și lipseam tătă ziua, nu era bine. Acum că m-am angajat la fabrică, nu mă bași de vină. Las că aflu eu cu cine umbli. Aflu? Bine, află. Și cu freza asta ce-i? Cine te-o tuns așa? Frizerița. Frizerița? Aha, deci până la urmă ai fost la femei. Nu stai așa că-ți arăt eu ție. Bă, cucule, nu ce colegă nu avem. Nu, e faină? Stai cu minte, că eu am auzit-o primă. A unde-i? Îți dau eu ție tot femei. Totu' ce cauți aici? Vă știți? Îl știu că e vagabond. Un minut nu-l poți scăpa din ochi. Mircea, soția, soția Mircea. Hai, hai, lasă tu prezentările, zi unde-s femeile. Ce femei? Ce vrei acum să stai în fiecare zi cu mine? Și de ce să nu stau în fiecare zi cu tine? Ce? Ce? Ai ceva de ascuns, ha? Mircea, ia zi. Ce lucră ăsta toată ziua? Păi noi... Păi operator, producție. Supravegheat în linia de producție de BCA. Adică fabrica asta nouă de la Cordun are tot ce-i trebuie și tehnologie modernă, în ce el mă se ocupă să fie tot ok. Deci nu muncești nimic. Mașina lucră și tu stai și te uiți. După asta ai timp de stai pe telefoane, prin mesaje cu gagici, așa ai? Am eu timp să stau pe telefoane? Păi asta e treabă serioasă cu producția de BCA. Eu trebuie să fiu tot timpul atent aici. Nu, stai tu așa să vezi ce atent am să fiu eu de acum înainte la tine. Unde-i primejdea? În spate, m-am uitat, stai liniștit. Unde mergeți? Să fumăm. Lasă tu fumatul, hai să mergem să mâncăm, că am pus mâncare de acasă. În spate, așa-i? Mâncă acolo, că sărăcește. E deja rece. Nu mai comenta. Doamnă, BCA-ul e ecologic, e natural, rezistă la foc, rezistă la cutremure. Stați fără grijă. Păi sigur că da, se construiește ușor cu el. Mircea, vină încoace. Cine-i femeia aia? O clientă. Are magazin de construcție. Nu te duci tu puțin să vorbești cu ea în locul lui, că eu am niște treabă cu el. Ba da. E poros, dar izolează și bine. Unde tot umbli? N-ai de lucru? De ăștia te-au angajat aici, cameră de supraveghere sau femeie de servici? Să știi că de când sunt aici, ți-a crescut productivitatea cu 50% și mi-a propus să mă promoveze șef de tură. Și? Ai acceptat? Nu, dar ce-s nebună? Eu am venit aici să stau cu tine. Deci eu îmi bag picioarele, îmi dau demisia. Nu-ți dai nicio demisie, că acum am spălat pe jos și trebuie să uște. Eu pot să mă duc. Nu!